Mihail a devenit palid. A apăsat din nou pe accelerație, dar mașina nu s-a mișcat din loc. La naiba! A lovit volanul cu toată puterea. Ce naiba se întâmplă? Întreaga sărbătoare este în zadar. Bărbatul a ieșit din bancheta din spate, a luat un buchet splendid pe care tocmai îl pusese acolo, ieșind din florărie. S-a uitat în jur. Pe drum era un ambuteiaj. A realizat că a chema un taxi era inutil. S-a uitat la ceas. Timpul era foarte scurt. Cristina, dragă, sunt nevoit să-ți cer iertare. A sunat numărul noii sale cunoștințe. Te rog, iartă-mă pentru întârziere. Am rămas blocat în trafic. Nimic, a spus ea vesel. Mihail, te voi aștepta. Mulțumesc. Acestea sunt cele mai frumoase cuvinte pe care le-am auzit în ultima vreme. Sunt mulțumit, a răspuns el. Îmi voi compensa întârzierea. Nu trebuie să te îndoiești de asta. Bine, acum să alerg la tramvai, s-a ordonat Mihail. Altfel, voi întârzia cu 2 ore. A alergat aproape 50 de metri. Tramvaiul a închis ușa chiar în fața lui. Nu a apucat. A început să bată cu toată puterea. Ce faci? A deschis ușa din față șoferița. Acesta este un tramvai, nu un microbuz. Și ce? A răspuns bărbatul cu furie, intrând în mijlocul de transport. Trebuie să mă pun în genunchi în fața ta? Ești complet idiot? A răbufnit șoferița. Tramvaiul nu se va opri după bunul tău plac. De ce mă insulti? S-a enervat Mihail. Și cine ți-a dat dreptul să-mi vorbești la tu? Munca mea, a spus șoferița, abia reținându-se. Nu vrei să încerci? Atunci vom vedea. Și ce fel de oameni avem? Așa aroganți, atât de speciali, naiba să ia. Dar cine te-a împiedicat să obții o specializare bună? A atins-o intenționat un pasager. Acum nu ai transporta astfel de idioți ca mine. Și crezi că toți au părinți ca ai tăi? A spus femeia pe neașteptate. Eu am avut o mamă și 6 frați și surori, pe care i-am crescut cu propriile mele mâini. Așa că nu am avut timp pentru universitate. Mihail a tăcut. Voia să o provoace din nou pe șoferiță, dar alți pasageri îl priveau deja ciudat. El, îmbrăcat în haine scumpe și cu un buchet splendid de flori, a intrat în transportul public. Și, în ciuda faptului că astăzi era 8 martie și mulți călătoreau cu lalele, Mihail provoca invidie și furie în rândul vecinilor săi. În plus, femeia avea dreptate. În copilărie, nu a avut nevoie de nimic. Bunicul lui Mihail avea un loc cald în partid. Legăturile au trecut apoi la tatăl său, așa că după prăbușire, el a câștigat doar. De aceea, Mihail a devenit proprietar al unui apartament cu 2 camere în centrul orașului încă de la 18 ani. Apoi a avut una dintre primele mașini sport, fără a mai menționa că tatăl său nu a ezitat niciodată să cheltuie bani pe el, așa că bărbatul nu știa ce înseamnă nevoia. Tramvaiul a frânat brusc, Mihail nu s-a putut menține și a căzut pe podea, chiar pe florile sale scumpe. Ai înnebunit complet! A strigat el în întreaga cabină. Voi face plângere la procuratură împotriva ta. Idiotă! Nu știi să conduci deloc. Spune-i mulțumesc că ai rămas în viață. S-a auzit un râs isteric din cabina șoferului. Astfel de ticăloși ca tine taie calea, ocupă șinele, iar eu trebuie să salvez oamenii ca tramvaiul să nu se răstoarne. Toți s-au uitat curioși pe fereastră. O mașină străină încerca să iasă de pe șine. Ce faci? A ieșit șoferița. Vrei să omori oameni? Toți au observat cum un musculiță, cu o atitudine importantă, a ieșit din mașina sa și a împins-o pe femeie cu forța. Ea a căzut. Naiba! A aruncat Mihail buchetul și a ieșit pe stradă. Lasă-o în pace! A strigat el tare. Ah, nenorocitule! Hei! Ai grijă la limbaj! L-a amenințat un localnic din grupul de gangsteri, altfel nu mă voi uita. Mihail s-a întors și l-a lovit cu toată puterea în față. Musculița a gemut. Du-te și îndepărtează țicăruța, a ordonat el, altfel o voi călca personal, a amenințat pasagerul. Mihail putea fi acuzat de multe, dar nu de violență împotriva femeilor. Ești bine? S-a apropiat el de șoferiță. Ai nevoie de ajutor? Nu, a suspinat ea. Doar că mi-am rănit puțin mâna când am căzut. Totul este bine. Mulțumesc. Restul drumului au călătorit în tăcere. Mihail era în gânduri. A văzut din exterior aroganța sa și era groaznic de scârbă. Cu ocazia zilei de 8 martie, i-a întins șoferiței buchetul înainte de a ieși. Mulțumesc că m-ai dus. Ea a tăcut,
A zâmbit ușor. A luat florile. Mihail o privea cu uimire pe fața ei simplă, fără machiaj, fără buze umflate. Doamne, în curând vom uita cum arată femeile adevărate, a murmurat el pentru sine. Nu mă amintesc când am văzut ultima dată pe cineva ca ea. Era într-o stare ciudată. Cristina îl aștepta deja, dar dintr-un motiv oarecare, nu dorea să se întâlnească cu ea. Așa o nimica ne face să vedem unde este adevărul și unde este minciuna. Se gândea pe drum. A deschis ușa cunoscută, dar sângele nu i s-a oprit în vene de așteptare. Era bărbatul un seducător? Și da, și nu. Mai degrabă, Mihail ar numi asta o căutare. Este ca și cum ai merge într-un magazin. Încet să probezi hainele și din prima dată nu înțelegi. Trebuie să porți ceva timp, de exemplu, o cămașă, înainte de a înțelege dacă îți place sau nu. Cineva ar spune că femeile nu sunt obiecte. Din nou, cineva dintre ele este gata să devină un obiect neînsăflețit pentru bani. Cineva, pentru a-și elimina complet responsabilitatea pentru viața lor. Multe femei voiau să fie păpuși, dar oare păpușa nu este un obiect? Pur și simplu, cineva putea să se vândă mai scump, iar cineva, nu. Dacă cu o zi înainte Mihail visa la Cristina, imediat ce a văzut-o, a înțeles, nu, Doamne, și de ce sunt toate la fel, a murmurat el. Dar nu există nicio individualitate, se aseamănă una cu alta, chiar și forma buzelor. Nu și-a putut lua ochii de la ceea ce în jurul gurii semăna cu un tort cu foi. Mihail a strălucit fata de pasiune. Sunt atât de fericită că în sfârșit ne-am întâlnit. Și eu sunt fericit, a răspuns el fără entuziasm. Cristina, te rog să mă ierți, dar am apărut o problemă neprevăzută. Mi-a murit câinele preferat, a inventat el pe loc. Nu am dormit aproape toată noaptea. Comandă-ți tot ce vrei. Eu plătesc tot. Iată-ți un card bonus pentru un butic bun, dar nu voi putea rămâne cu tine. Mihăiță, am crezut că vom petrece această zi împreună, a spus fata printre lacrimi. Ea spera să facă un nou pas în relația lor astăzi. Hai să facem altă dată. A scos portofelul, a pus banii pe masă. Încă o dată, îmi pare rău. Și a mers cu pași rapizi spre ușă. M-am săturat, se înfuria Mihail. Mă comport ca un idiot, dar de ce am nevoie de toate aceste femei? Care este scopul lor, ca apoi să mă căsătoresc cu una dintre ele și să o întrețin până la sfârșitul vieții? Și bine, dacă doar să o întrețin, dar ea va cheltui mai mult pe sine decât eu pe mine și pe compania mea. Mă îngrozesc de așa ceva. Totul. De astăzi, mă voi controla, voi trimite toate la naiba. Mergea pe jos, nici măcar nu se uita în direcția corectă. Nici el nu înțelegea ce s-a întâmplat, dar se săturase să trăiască așa cum a trăit înainte. Viața lui nu avea niciun sens. Totul doar pentru sine, pentru o și mai mare câștig. Dar când ai mulți bani, foarte repede începi să înțelegi că nu aduc bucurie. Banii în sine nu au nicio valoare. Ei doar îți oferă posibilitatea de a nu munci atât de mult și de a petrece mai mult timp cu tine. Și în loc să dedici cu adevărat timp cuiva valoros, Mihail doar alerga după o fantomă. Printre acele femei cu care interacționa, el nu ar fi găsit-o niciodată. Și atunci bărbatul a început să înțeleagă asta. Totul. Promit să nu am nicio relație timp de un an. Îmi voi curăța corpul și mintea. A luat o decizie ciudată pentru el. Să vedem dacă pot să-mi înfrunt această dependență. Mihail atunci nu bănuia ce provocare urma să accepte. Atâția ani trăind o viață iresponsabilă și să renunțe la plăcerile trupești, era foarte greu. Dar simțea că dacă va depune toate eforturile, cu siguranță va reuși. Nu apucase să ajungă acasă, că a sunat o vânătoare din lista sa numeroasă. Salut, dulcele meu, a spus ea cu o voce seducătoare. Ce zici, ne întâlnim? Oh, Vica! A plâns Mihail teatral. O nenorocire! Dacă ai ști ce s-a întâmplat. Ce? Vocea fetei a devenit instantaneu rece. Mihail, ai dat faliment? Oh, dacă ar fi! A șuierat bărbatul. Fata mea dragă, sunt terminat. În ce sens? Vica aproape că a înnebunit. Din când în când, ei organizau timp petrecut împreună. Pe el, fata câștiga bine. Mihail era generos, lăsa bani și făcea cadouri. Nu era pregătită să renunțe la el. Mi-au descoperit o boală rară. A șocat-o. Nici nu știu cum să-i spun. În general, dacă am contact cu o femeie, ea poate deveni un mutant. Toată lumea fuge de mine. Vica, te rog, nu mă lăsa. La noua mea fată i-a crescut un sân suplimentar. O vor opera în curând.
Și a început din nou să plângă. Cum așa? I-a crescut un sân suplimentar. Unde? Încerca fata să-și imagineze. Dar mintea vânătoarei nu era dezvoltată la un nivel analitic. Ei bine, nu pe fund. Mihail a blestemat în sinea lui și a adăugat cu voce tare. Ei bine, în mijloc. Își comandă lenjerie specială, dacă ai vedea-o. Pot să vin la tine? Oh, nu, a răspuns imediat Victoria. Mihail, știi că am acceptat să mă căsătoresc cu Pavlik. Nu pot. Am sunat doar ca să mă despart de tine. Ei bine, bine, pa. Te rog, nu mai suna. Și a închis. Bine, și bine. Nu trebuie să mă seduci. Vica a fost trimisă în lista neagră. Ce? Funcționează. A râs. În mod normal, nu mă vor lăsa în pace. Mai degrabă, de banii mei. Ei bine, atunci mă voi debarasa de ei în acest fel. Mihail a simțit pentru o clipă o libertate atât de mare, încât a început să se învârtă. Niciodată nu a simțit o astfel de ușurință. Se simțea incredibil de bine. Ecaterina! Șeful o cheamă, a strigat colegul femeii. Ce s-a întâmplat astăzi? Îl mistuia curiozitatea. Fedica te-a văzut, a spus că te-ai certat cu un bărbat. Da, un idiot a sărit pe șine. Am frânat brusc, m-am gândit că ne răsturnăm, a murmurat ea. Acestor ticăloși nu le poți explica că nu este permis așa ceva, iar că oamenii pot suferi sau muri, le este indiferent. Clar, dar ce ai vrut? Oamenii noștri sunt neinstruiți, nu vor să știe nimic. A comentat soțul ei. Ecaterina a dat din mână, a aruncat o cârpă și s-a îndreptat spre birou. El era, de asemenea, un nervos. Nu vreau mașina lui Slava. Striga Ecaterina la director. Se strică tot timpul. Ar trebui să o arunci. Kalinina, ți-am spus că tramvaiul tău îl dau lui Grigori. Se freca pe mâini. Iar tu, femeie cu experiență, te vei descurca. Naiba! A blestemat femeia și a ieșit din birou. Ea nu era proastă. Ecaterina a alergat aproape 6 luni cu tehnica ei veche, a reparat tramvaiul de la cap la coadă. Iar acum Grigor s-a strecurat cumva la director, cel mai probabil i-a dat bani, iar acesta a decis să-i dea Ecaterinei o rablă, iar acestui obraznic să-i dea tramvaiul ei. Nu era doar supărată, o deranja și faptul că, dacă ar fi fost bărbat, directorul nu ar fi îndrăznit să vorbească așa cu ea, iar ea era femeie. Asta înseamnă că se poate comporta așa cu ea. Ticălos! Ecaterina nu se putea liniști. Crezi că nu pot să te părăsesc? Și directorul chiar era sigur de asta. Ecaterina lucra deja de mulți ani pentru el, mai mult de 10. A venit când era o fetiță, dar avea nevoie de muncă, iar programul era bun pe atunci. Mama ei s-a îmbolnăvit. Tatăl nu plătea pensie alimentară. Trebuia să aibă grijă de frații și surorile ei. 4 dintre ei s-au descurcat bine, Alexandru a început să bea. Iar Liza a fugit cu un bărbat căsătorit. Un frate și o soră au plecat la Moscova, cu Ecaterina comunicau foarte rar. Desigur, în inima ei încă mai era o durere puternică. A pus totul în frații și surorile ei. Dar doar 2 surori, care au rămas în orașul lor, comunicau cu ea. Svelana a devenit croitoreasă, a deschis un atelier, s-a căsătorit recent, iar Rita a născut deja 3 copii, lucra în administrație la departamentul de teren. Ecaterina a trăit deja 9 ani cu Nicolae. 6 dintre ei au fost căsătoriți oficial și au avut un fiu, Alexei. Din cauza ocupării constante a mamei, el a crescut independent, își făcea singur temele, spăla vasele, mergea la magazin. Nicolae nu era prea interesat de treburile familiale. La 37 de ani, Ecaterina era epuizată, era ca o lămâie stoarsă, obosită atât fizic, cât și moral, dar nu aștepta ajutor de nicăieri. În ultima vreme, se gândea tot mai mult că trăiește doar pentru fiul ei. Dacă nu ar fi fost el, s-ar fi predat complet. Nicolae o bea, dar nu era o problemă. Ecaterina, când l-a întâlnit, căuta mai mult sprijin, să-și încarce pe umerii ei fragilii 6 copii după moartea mamei. Era o povară enormă pentru fată. Atunci avea 24 de ani, iar lui Nicolae îi trebuia doar o soție de încredere, iar Ecaterina era foarte muncitoare. Cum aș vrea să renunț la tot? Și-a înfășurat fața în palme și a început să plângă. Totul o plictisea. Nu era nicio rază de speranță. Nu vreau tramvaiul vechi al lui Slava. El l-a distrus deja. Niciodată nu a avut grijă de mașină. Ecaterina și-a strâns lucrurile și, fără chef, s-a îndreptat spre casă. A deschis ușa fără zgomot.
În bucătărie, cineva se ocupa cu ceva. Salut! S-a uitat la fiul ei de 8 ani. Ce faci? Mamă, pregătesc pilaf, a declarat băiatul cu bucurie. Am găsit pe internet. Sper să-ți placă. Doamne! Fericirea mea! L-a îmbrățișat. Alexei! Buzele ei au tremurat și a început să plângă. Mamă, ce ai? S-a speriat fiul. Mamă, te iubesc foarte mult. Ești cea mai bună din lume. Mulțumesc! Plângea Ecaterina. Și tu? Cel mai bun fiu din lume. Alexei, mulțumesc că ești al meu. A spălat vasele, au vorbit puțin despre asta și s-au așezat pe canapea. Alexei povestea despre școală, despre visele sale, iar Ecaterina se gândea că a investit atât de multă energie în frații și surorile ei, încât nu mai avea nimic pentru propriul ei copil. Mamă, voi deveni doctor, a declarat băiatul pe neașteptate, știi că am o memorie bună. Pentru asta trebuie să înveți foarte mult, a suspinat mama. Nu știu dacă voi putea face toate acestea. Mamă, voi putea. S-a uitat el atent în ochii ei. Greutățile nu mă sperie. Știu. L-a sărutat. Alexei, ești un miracol. Dumnezeu mi te-a dat ca răsplată pentru tot ce am îndurat. Aproape la 9 s-a întors Nicolae. În ultima vreme, viața de familie s-a destrămat complet. Salut! A ieșit soția la el. Vei lua cina? S-a agitat ea. Ah, nu, a răspuns Nicolae obosit. Am stat la petca după muncă. Acolo am mâncat. De la Nicolae mirosea a țigări și parfumuri de femei. Ecaterina nu putea suporta acest miros. S-a întors la fiul ei. De ce mai trăim împreună? S-a gândit ea. Mama lui încă nu mă recunoaște. Nu se poate spune că aceasta era o tragedie pentru Ecaterina. După mulți ani, era pur și simplu ceva ce îi putea strica dispoziția. Cândva, Galina Vasilievna a trăit cu ei în același oraș. Atunci, tatălui Nicolae era încă în viață. El bea. De fapt, Galina Vasilievna și-a apărat întotdeauna soțul. În general, când fiul ei a declarat că se va căsători cu o fată care își crește 6 frați și surori, ea a fost categoric împotrivă. Îți dai seama cine este ea? A strigat mama. Ea se culcă cu bărbați pentru bani, iar tu ești prost. Nu lucrează nicăieri. Încearcă să hrănești o astfel de mulțime. Numai dacă nu te culci cu toți. Nicolae nu a ascultat-o pe mama sa. 1 an și jumătate s-a întâlnit cu Ecaterina, iar până atunci, una dintre surorile ei, care era cu 3 ani mai mică, s-a căsătorit. Liza a fugit cu un iubit, iar un alt frate a plecat la muncă în Moscova, așa că au rămas 4. Nicolae s-a mutat la Ecaterina, 1 an mai târziu s-a căsătorit și a doua, sora ei, iar când, în sfârșit, și-a oficializat căsătoria, nu mai era nimeni din rudele ei în apartamentul Ecaterinei, iar ea a născut un fiu. Soacra nu-i plăcea să se întâlnească cu nurorile, dar totuși a venit la seara de înregistrare și atunci a început totul. În opinia ei, Alexei nu era fiul lui Nicolae, ba chiar nu semăna deloc cu tine, îi demonstra lui. Ești idiot, are sânge caucazian, e negru. Părul băiatului era într-adevăr închis la culoare, iar ochii căprui, dar nu era nicio asemănare cu o altă naționalitate. Cu toate acestea, Galina Vasilievna nu-i păsa, își susținea punctul de vedere. Ecaterina a născut pe Alexei de la iubitul ei. După moartea soțului, a vândut apartamentul și a cumpărat o casă în locul ei natal. Acolo îi mai rămăsese o soră și toată familia ei. Alexei a pregătit astăzi pilaf, Ecaterina a intrat la soțul ei. E un băiat deștept, vrea să devină doctor. Și eu ce? Semăn cu Rockefeller? A aruncat Nicolae cu răutate. De unde să am atâția bani? Să se întoarcă pe pământ. Nicolae, de ce te-ai supărat așa, soția? Alexei se străduiește, tu nu-i acorzi deloc atenție. Uneori mă îndoiesc și eu că el este fiul meu, a declarat soțul. Poate că mama avea dreptate? Ești în mintea ta. S-a mirat Ecaterina. Dar ai trăit cu mine atâția ani, nu pot. Lasă-mă. Sunt obosit de muncă, nu am nevoie de predici. A blestemat soțul și s-a întors din nou la televizor. Doamne, unde să fug? S-a prins Ecaterina de cap. Cum să las totul? În acea seară, Ecaterina a imaginat pentru prima dată ce se va întâmpla cu ea și Alexei dacă va depune cererea de divorț. Deși Nicolae trăia de mult în apartamentul ei, acesta îi aparținea și lui. Au plătit împreună cotele tuturor fraților și surorilor Ecaterinei, totul a fost oficial documentat. Dar acum,
Când Ecaterinei i s-a dat un tramvai vechi, asta însemna că va rămâne fără salariu. Pentru reparații nu plăteau atât de mulți bani, iar având în vedere această rablă, Ecaterina va trebui să o restaureze mult timp. Dacă vindem apartamentul, nu voi putea cumpăra nici măcar o garsonieră, se gândea ea. De la cine să împrumut bani? Surorile care au rămas în oraș ar fi putut ajuta, dar Ritei i s-a făcut recent o operație, ele au împrumutat o mare sumă. Poate că Sveta ar putea să-i dea Ecaterinei puțini bani, dar cu siguranță nu ar fi suficient pentru a cumpăra un apartament. Ecaterina simțea clar că o așteaptă schimbări serioase. Desigur, ca orice om, se temea de ele. Fie că a trăit bine sau rău, femeia a trăit astfel de ani, dar să iei și să renunți brusc la tot, îi părea că nu era în stare. Nu mai pot așa, s-a uitat la fiul ei care dormea și a plâns. La naiba cu tot! Trebuie să mă controlez, să renunț la toate acestea. Mihail, în sfârșit, a dus mașina la reparat. Pentru el, aceasta nu era o problemă mare, deoarece în garaj avea o altă mașină scumpă. Nu mă uit la ele. S-a ordonat să-și îndepărteze privirea de fata în fusta scurtă. Am un an de abstinență și nu-mi pasă de toți. I-a fost ușor să scape de neliniștea care apare de obicei din atracția pasională față de sexul feminin. Dar nu totul era atât de simplu. Nu apucase Mihail să intre în birou, că a observat-o imediat. Mihail, a alergat spre el Cristina. Am vrut să-ți mulțumesc personal pentru ziua de ieri. I-a întins mâinile ei subțiri. Sunt foarte fericit că ți-a plăcut. A atins-o ușor. Cristina, te rog să mă ierți. Și-a ajustat cravata. Totuși, sângele îi fierbea. Dar sunt foarte ocupat astăzi. Ei bine, ce zici de seară? Fata s-a uitat la el astfel încât el era gata să o alunge afară, doar ca să nu-l seducă. Nu voi reuși să termin totul până seara. Mihail a zâmbit strâmb. Voi suna eu. Avem unele probleme cu furnizorul. Ei bine, bine. Te voi aștepta. Buzele ei s-au umflat ușor. Am pregătit o surpriză pentru tine. Trebuie să-ți arăt cumva recunoștința. Bine, a întors brusc bărbatul privirea, pentru că Cristina pur și simplu îl dezvăluia cu privirea. Naiba! A aruncat geanta când a intrat în birou. Ce te apuci de mine? S-a prins de cap. Am eu ceva uns cu miere? A băut apă rece, pentru că în interiorul lui ardea o flacără pasională. A încercat să respire profund, iar după 10 minute a reușit să se calmeze. Da, aș numi atracția sexuală o drogă, a suspinat el, dar la prima vedere nu pare, dar este o capcană. Înțeleg cu mintea că nu vreau să mă implic în toate acestea, dar corpul și emoțiile mele pur și simplu mă copăleșesc. De parcă ar fi o chestiune de viață și de moarte. Nu mă voi lăsa sedus. Totul mi-a fost de ajuns. Cristina, vreau să găsesc o femeie normală, cu o inimă largă și o lume interioară frumoasă. Și nu aceste buze umflate, care parcă vor să mă înghită undeva. Mihail a tremurat, amintindu-și fața Cristinei și a celor de genul ei. Era hotărât să-și reziste poftelor. În acea zi, el a înțeles că aceasta este o problemă foarte serioasă, dar voia să se testeze. Chiar se gândea să se certe cu cineva pentru a-și crește motivația, dar s-a gândit că îl vor considera un prost. Timpul a trecut repede. Era deja aproape 2, când directorul a simțit o foame teribilă, a anunțat că a plecat la prânz, s-a urcat în mașină și a pornit radiul. Nu-l mai ascultase de mult. S-a mirat. Deci, ce avem aici? A început să schimbe frecvențele. A ascultat atent. Nu s-ar fi putut numi fan al muzicii pop, dar ceea ce a auzit l-a impresionat. Stație, docul meu de noapte. Stație, salut și la revedere. Asculta vechea melodie Tramvaiul de noapte a grupului Cartier. Bărbatul asculta, ținându-și respirația. Era ceva fascinant în această compoziție simplă. De ce nu? A zâmbit în sinea lui și a plecat spre cafeneaua lui preferată. Acum avea o viață complet diferită. Mihail nu putea să aștepte să se termine ziua de muncă. Era într-adevăr foarte ocupat, nu putea pleca mai devreme. De asemenea, îmi voi cere scuze, și-a spus el, stând la stația de tramvai, pentru că și eu mă simt rău din cauza modului în care m-am comportat atunci. Bărbatul se uita la șofer, dar acesta era un străin. Mihail a ratat 5 tramvaie și a decis totuși să se urce. A ocupat un loc lateral și s-a uitat pe fereastră. Seara se lăsase peste oraș. Lumini s-au aprins peste tot. Oamenii se grăbeau pe străzi. Mihail a zâmbit. Nu se mai simțise de mult timp un om obișnuit. Îi plăceau foarte mult aceste senzații. Ce plăcere!
A șoptit el și a început să se uite în depărtare. Tramvaiul se îndrepta spre pod. Sub el curgea un râu mic. Întreaga lui viață a trecut prin fața ochilor. Se simțea ușor. Părea că știe toate răspunsurile la întrebări. Nu mai erau secrete. Și-a amintit de ceea ce uitase de mult. Ce bine e să trăiești, se gândea Mihail. Parcă s-ar fi ascuns în subteran tot acest timp. Veți cobor? A auzit o voce bărbată neplăcută. Aceasta este stația finală. Și totuși, Mihail s-a urcat în tramvaiul Ecaterinei. Pur și simplu, atunci nu știa asta. Iar Ecaterina a reușit să facă doar câteva curse. A plecat la reparații. Întreaga zi a muncit cu bătrânul ei. De obicei, astfel de mașini erau deja îngropate cu onoruri, dar directorul voia să-l readucă la viață. Nu-i păsa că era practic imposibil. Mihail s-a uitat în jur. Era complet șocat. S-a dovedit că, dacă nu-ți concentrezi toată atenția pe căutările zadarnice ale femeilor fatale, apare atât de multă energie, vrei să trăiești, să creezi, pur și simplu să fii. Să fii cine era el cu adevărat, nu acel curcan umflat care a realizat ceva în viață. Toate acestea erau prostii. A mers spre râu, pe care l-au traversat cu multe stații în urmă. Era răcoare, dar zăpada nu mai era. Primăvara l-a readus pe Mihail la viață. Ciudat, dar pentru prima dată în viața lui, acesta era martie lui. O voi găsi cu siguranță, a șoptit el. Voi rezista acestui an, îi voi dovedi lui Dumnezeu că pot, și el îmi va trimite pe ea, pe aceea care trăiește în visele mele. Mihail a chemat un taxi și a plecat acasă. Nu a luat mașina. Îi plăcea că era independent de mașina lui. În trecut, bărbatul nu și-ar fi putut imagina așa ceva. Dar imediat ce s-a urcat în taxi, a primit un mesaj. A apărut o altă veche cunoscută. Dragă Milana, scria Mihail, stau în carantină. Mi s-a descoperit o boală foarte rară. Dacă mă întâlnesc cu o femeie, chiar și la o simplă atingere, ea se umple de excrescențe, ca o solzi. O fată a fost deja dusă la Moscova. Medicii nu pot face nimic. A devenit pur și simplu o adevărată urăciune. A trimis acest text, a așteptat 5 minute, a sunat fata, dar i s-a răspuns imediat că numărul ei este blocat. Iată, excelent! A râs el. Deci, Milana a ieșit și din viața mea. La revedere, drăguță! A trimis numărul ei în blocare. Ce bine e! A intrat Mihail în apartamentul său. Doamne! Acum sunt complet liber. Totuși, în viața bărbatului a fost un episod, aproape s-a căsătorit. A fost de mult, încă din tinerețe. Tânărul Mihail, la 20 de ani, s-a îndrăgostit. Și s-a gândit că trebuie să se căsătorească. La început, totul mergea bine. Au început pregătirile pentru nuntă, iar cu 3 zile înainte, logodnica lui a fost prinsă. Ei bine, desigur, acum mă voi despărți de Igor, șoptea ea cuiva la telefon. După înregistrare, îl voi părăsi imediat. Mihail este bogat. Și ce are Igor? Doar dragoste? De ce să-mi fie necesar fără bani? În general, băiatul s-a supărat atât de mult pe toată această situație, încât a decis că mai bine va folosi toate aceste vânători de bărbați decât ele pe el. Nu se poate spune că s-a răsfățat prea mult, câteva mii de admiratoare sau o nimica obișnuită erau de obicei suficiente pentru ele. Dar pentru o soție atât de avară ar fi trebuit să cheltuie mult mai mult. Mihail s-a întors într-o stare foarte bună. Noua lui viziune l-a impresionat prin simplitatea sa, iar bărbatul nu putea înțelege de ce nu a văzut asta mai devreme. Se pare că timpul nu venise încă. Și totuși vreau să-mi cer scuze, nu-l lăsa pe Mihail. Șoferul de tramvai. Niciodată nu s-a scuzat în fața străinilor, dar trebuie să înceapă cândva. Bărbatul nici el nu înțelegea, dar îl mânca sufletul din cauza comportamentului său obraznic cu femeia. Deși o protejase atunci, dar totuși mândria lui nu avea limite. Nu aș putea, ca ea, să lucrez ca șofer de transport public, a recunoscut el sincer. O astfel de nervozitate. Cineva nu vrea să plătească, cineva pur și simplu a decis să-și verse supărarea pe tine, iar tu trebuie să duci oamenii prin tot orașul. Încearcă să rezisti așa ceva. Mihail s-a culcat cu gândul că ceea ce a plănuit va realiza cu siguranță, dar a subestimat admiratoarele sale. Dimineața următoare a început cu un alt apel. Mihail i s-a părut că nu cunoștea acel număr. Bună dimineața! Suna vocea veselă a Cristinei. Bărbatul nu răspundea la apelurile ei, așa că ea a fost puțin vicleană. Ce mai faceți? Nu v-ați îmbolnăvit? Nu, totul e bine,
Doar că sunt foarte ocupat, a răspuns el sec. Mulțumesc pentru grija, Mihail. Am o propunere pentru dumneavoastră, a spus fata mulțumită. Îmi permiteți să vă invit la filarmonică. Am obținut 2 bilete. Unde? S-a anecat el. Cristina, nici nu știu. A încercat să găsească o scuză pentru a evita vizita la acel loc. Dar, Mihail, știu că sunteți bine educat, a spus Cristina cu o voce măgulitoare. Sunt sigură că vă va plăcea foarte mult. Bine, a fost de acord el, sperând că va putea pune toate punctele pe i. Cristina a înțeles că ceva nu merge bine în campania ei de cucerire. Fata a decis să schimbe tactica. A decis să-i arate lui Mihail că părul ei blond și buzele umflate nu înseamnă nimic. Dar, în orice caz, Cristinei nu-i păsa, dar dorea nebunește nu doar să-l aducă în pat pe acest insuportabil burlac, ci și să se căsătorească cu el. Dar totuși, vânătoarea a ratat, ea nici măcar nu s-a uitat la ce concert a obținut 2 bilete. Și așa, vineri, Cristina, îmbrăcată într-o rochie roșie strălucitoare cu decolteu adânc, a ieșit din taxi lângă filarmonica. Manto ei de nurcă, purtat necorespunzător vremii, atrăgea atenția tuturor. Fata se uita cu superioritate la oaspeți. Dar unde era el? Cristina deja transpira. Visa că Mihail îi va da jos accesoriul scump și va vedea în ce rochie este. Picăturile curgeau pe fața ei, dar fata s-a ținut tare, nu și-a dat jos manto. Scuzați-mă, a venit în sfârșit Mihail la Cristina, când ea era deja pe cale să se topească. Am avut treabă la muncă. Sper că nu am întârziat? Nu, a spus ea și a început să-și fluture mâna pe fața ei roșie, era groaznic de cald. Bărbatul, spre dezamăgirea ei, nu a dat dovadă de politețea unui gentleman. Fata și-a dat singură jos manto, l-a predat la garderobă, deoarece Mihail a intrat în costum, lăsându-și jacheta în mașină. Ține-te, s-a ordonat bărbatului, strângându-și pumnii. Cristina s-a pregătit bine pentru această întâlnire. Nu te va putea distruge, încerca el să nu se uite la sânii ei. Tinerii au intrat în sală. Nu se poate spune că era plină, cortina era trasă. Mihail era sigur că în spatele lui se află orchestra. În principiu, nu era împotriva să asculte Bach sau Mozart. Cristina, plină de anticipație, se uita la el. De la ea se răspândea ceva atât de pasional încât Mihail voia să-și închidă nasul. Și atunci, dintr-o dată, cortina s-a ridicat, iar pe scenă era un gol. Bărbatul s-a uitat întrebător la Cristina, iar ea a ridicat din umeri. După câteva momente, pe scenă au ieșit niște bărbați și au început să danseze. Mihail nu că nu iubea folclorul rus, dar în acea seară cu siguranță nu visa la el. Cristina s-a făcut roșie. Rochia ei de seară uimitoare nu se potrivea deloc cu ceea ce se întâmpla pe scenă. Iar acolo fetele se învârteau cu toată puterea. La Mihail, din cauza mișcărilor lor rapide, capul a început să-i se învârtă. În general, au privit aproape 1 oră și jumătate la cazaci și la matrioșchi. Bărbatul aproape că a adormit la sfârșit. În sfârșit, concertul s-a terminat. Cristina, palidă de o asemenea înfrângere, a ieșit în fugă spre ieșire. Îmi pare rău, dar nu știam că ești o admiratoare a unei astfel de arte, voiam să glumesc, a spus Mihail în zilele noastre. Rar întâlnești o fată cu un astfel de gust. Eu? Era pe cale să plângă. Mihail, îmi pare rău, am crezut că îți va plăcea. Mi-a plăcut, într-adevăr. Aproape că am început să dansez, a râs el. Bărbatul nu mai putea să se abțină. Dacă cineva i-ar fi spus vreodată că el însuși va merge la un concert al ansamblului de muzică și dans populară rusă, ar fi dat din cap. Ei bine, trebuie să încerci și așa ceva, s-a liniștit el cu greu. Cristina. Ei bine, trebuie să sărbătorim un astfel de eveniment. În plus, trebuie să-ți spun ceva. Cristina a tras cu viteza luminii manto pe ea. Nimic, că-i cald. Dar în jumătate de oră, Mihail îi va oferi un inel de logodnă și îi va propune mâna și inima. Mihail. A luat-o de mână. Bărbatului i s-a făcut frig în suflet. Ești atât de drăguță. Nu am mai întâlnit niciodată un astfel de bărbat. Cristina, te asigur, exagerez foarte mult. A zâmbit el, eliberându-și mâna sub pretextul de a deschide ușa. Doamne, ce bărbat! A spus fata cu admirație, mă faci să înnebunesc. Ei bine, la restaurant îți voi spune secretul meu. Nici nu știu cum vei reacționa la el, a murmurat el. Foarte bine. Reacția mea va fi că mă voi simți cea mai fericită femeie din lume. Nu sunt sigur, s-a gândit Mihail și a așezat-o pe tovarășa în mașina lui.
Cred că vei fugi imediat de la mine. Cristina s-a aplecat intenționat pentru a fi mai aproape de Mihail. El s-a retras de la buzele ei uriașe. Probabil sunt false, a râs el în sinea lui. Mi se pare că acum nu au nimic adevărat. Și așa au intrat în acel restaurant. Cristina, ei bine, nu fiecare iubit o aducea aici. A fi aici însemna că ai un anumit statut. Ei bine, să comandăm vin? A zâmbit bărbatul. Cred că vestea mea te va șoca puțin. Da, a râs fata cu bucurie. Mihail, de îndată ce te-am văzut, am înțeles imediat că ești viitorul meu. Nu a vrut să o dezamăgească deocamdată, a decis să aștepte alcoolul. Așa ceva să spui cu capul limpede. Ei bine, nu poate oricine. Sunt gata, a spus Cristina, a băut din paharul ei. Mihail, pieptul ei se ridica, dar nu mă tortura, te rog. Bine. A respirat adânc și și-a șters sudoarea de pe față. Cristina, am mari așteptări de la tine. Toată lumea m-a părăsit, dar nu sunt vinovat. Femeile nu mai acordă atenție. Nu te îngrijora, nu te voi părăsi niciodată, a mângâiat ea mâna lui. Îți sunt devotată pentru totdeauna. Da, a suspinat el. Cristina, îți sunt atât de recunoscător. În sfârșit, mi-am găsit fericirea. Înțelegi? În corpul meu a avut loc o defecțiune genetică, a spus el și s-a uitat la reacția ei. Până acum, Cristina strălucea, ea încă nu aștepta o capcană. Cristina. Mihail a eitat înainte de a spune cel mai important lucru. Ai observat ce sâni mari am? A îndoit spatele. Toate acestea sunt consecințele problemei mele. Medicii mi-au dat un an, iar apoi mă voi transforma într-o femeie. Totul îmi va cădea. Cum? A încetat ea să zâmbească. Mihail, nu te înțeleg. În organismul meu au loc mutații teribile. Nu și-a luat ochii de la ea. Nimeni nu poate opri asta. Totul se schimbă. Uite! Ea a arătat mâna. Vezi, aici nu am păr. Bărbatul s-a ars recent. Și apoi nu vor putea să-ți facă nimic? A întrebat Cristina, bâlbâindu-se. Ce? Vei deveni femeie? Da, și-a plecat capul. Nu voi putea să fac nicio operație, altfel voi muri imediat. Cristina, dar te vei căsători cu mine? S-a uitat la ea cu o privire de rugăciune și a apucat-o de mână. E. S-a eliberat ea. Mihail, voi ieși un minut. Fata s-a ridicat și a fugit spre manto. După 2 minute, de la Cristina nu a mai rămas nicio urmă. Mihail râdea în toată sala. Ce să-i spun? Se gândea el. Astfel de femei nu se vor opri niciodată. Ea mă va marina un an, iar apoi totul se va termina. Cum poți fi atât de proastă? Mihail a ieșit din local, nu au deloc creier. Dar de ce? Nu a studiat biologia la școală. Chiar și eu îmi amintesc adevărurile de bază. Mihail era chiar puțin trist. Totul îi se părea atât de evident, încât provoca un sentiment constant de timp pierdut. Acum m-aș întreba, cine este femeia pentru mine? A spus el cu voce tare. Cu siguranță nu este o păpușă pentru sex. Și nu este mama copiilor mei. Dar cine? Pentru mine, toate acestea rămân încă un mister. Legăturile obișnuite nu-l mai satisfăceau pe Mihail. Voia foarte mult să înțeleagă cine este femeia și, cel mai important, cum să o găsească. Printre sute de mii erau mulți care au renunțat la acest titlu. Toate aceste fețe artificiale cu buze umflate, cu bust mare nu aveau nimic în comun cu femeia pe care Dumnezeu a conceput-o. Toate erau goale, vicleană și arogante. În astfel de gânduri, bărbatul s-a întors acasă. Nu era rușine să mintă, pentru că toate aceste frumuseți au obținut exact ceea ce meritau. Întreaga lor viață era impregnată de minciună. Mihail era sigur că nu știu ce este adevărul, pentru că nu au avut niciodată de-a face cu el. La naiba cu toți. A început să blocheze lista sa de iubire. Nu vă mai vreau. Nu trebuie să mă deranjați. S-a dezbrăcat, s-a culcat. Dar în fața ochilor săi se învârteau matrioșchii în eșarfe roșii și dansau cazaci. Mamă, de ce tata nu mă iubește? S-a apropiat Alexei de Ecaterina. O simt. S-a uitat la ea cu o privire de rugăciune. Ea s-a așezat pe scaun. Această conversație era foarte complicată. Ce putea să-i spună? Că Nicolae nu o iubește nici pe ea. Atunci apărea întrebarea faierească. De ce trăiește cu el? Alexei. Vreau să divorțez, a șoptit mama, neașteptat. Nu mai pot așa. Mamă, ne descurcăm, a consolat-o băiatul.
Te voi ajuta în tot. Da, și așa îmi dai o mână de ajutor. Și-a șters lacrimile și l-a îmbrățișat pe fiul ei. Ești comoara mea. Te iubesc atât de mult. Ești cea mai bună mamă din lume. A mângâiat Alexei fața mamei. Ea a plâns și mai tare. În ciuda tuturor greutăților, fiul ei semăna cu un înger. Ce-ar fi vrut să facă totul pentru ca el să aibă o viață mai bună? Aș da totul pentru tine, chiar aș muri, dacă ar fi nevoie. S-a uitat în ochii lui. Alexei, nu voi permite nimănui să te rănească. A fost un zgomot. În apartament a intrat Nicolae. Ecaterina a auzit cum se foia în bucătărie. A ieșit la el. M-au pus pe tramvaiul lui Slava. Obosită, a spus ea. O ruină. Nu știu când îl voi repara. Ei bine, du-te să lucrezi în magazin, a răspuns soțul fără interes. Nu-i păsa de problemele fiului. De fapt, în ultima vreme s-a răcit față de el. Lacrimile au început să cadă pe podea, iar Ecaterina le-a șters cu mâna și a plecat în cameră. Cu fiecare zi simțea tot mai mult că nu avea niciun sens să mai suporte toate acestea. Dar oare așa trebuie să fie un bărbat? A întrebat ea pe cineva. Nici soț, nici tată, nici prieten. Un bărbat se naște în minte, nu în pantaloni. Lui Alexei îi are doar 8 ani, dar este mai matur decât tatăl său. Raționează ca un adevărat bărbat, iar acesta ce? Nu mai trăiește pentru capriciile sale. Nu vrea să-și asume responsabilitatea. A fost o noapte foarte grea. A doua zi, Ecaterina și-a dus fiul la școală. Încerca să nu-l lase niciodată să plece fără micul dejun. Iar ea începea o nouă zi de muncă dificilă. Naiba, se enerva Ecaterina, doar repari una, se strică alta. Cat, dar acesta este metal de reciclare. Se învârtea în jurul ei sudorul. Este idiot? Nenorocit. I-au dat bani pentru 2 tramvaie noi, dar el le-a furat. Apoi minte oamenii în față și spune că a primit o astfel de tehnologie. Îi urăsc. Bine, Semionovici, hai să bem ceai. Am niște covrigi. A scos Ecaterina din geantă termosul. Oricum nu-l vom schimba. Dar ultimii oameni vor pleca de la el și vor face bine. O, ce va plânge? Când depaul lui se va închide, atunci nu va mai putea lua nimic de la noi. Despre ce vorbesc? Trebuie să ocupă o funcție mizerabilă și imediat trag și trag. Și și-a cumpărat o casă, și 2 apartamente, și fiica studiază la Moscova, dar tot este puțin, se plângea sudorul. El nu mănâncă acea tăiețe chinezească, iar eu nu am bani să cumpăr astfel de delicatese pe care le mănâncă el și soția lui. Probabil că este obosită, a murmurat Ecaterina. Semionovici, de ce trebuie să mă ocup de această vechitură, să răspund pentru greșelile altora? Așa e, Ecaterina. Ești încă tânără, trebuie să te protejezi. Sănătatea, știi, trebuie să fie supravegheată din tinerețe. Nu ca noi, bătrânii, nebuni. Totul, niciodată nu putem ajunge la pensie, a suspinat sudorul. Așa e, o bătrânețe aurie, să ajungem la ea. Era aproape ora 7 când Ecaterina a decis să pornească. Voia să facă un tur de control prin oraș pentru a încerca să lucreze mâine. Opriți-vă! A alergat cineva după tramvai și a bătut în ușă. S-a oprit. Eu sunt. A sărit în salon un bărbat. Îți amintești de mine? Ei bine, pe 8 martie m-am certat cu tine, iar apoi l-am bătut pe un bărbat. Ah, bună! A suspinat Ecaterina. Ai venit după buchetul tău? A vrut să glumească, dar nu a reușit. Nu, a răspuns bărbatul serios, uitându-se în ochii ei, am vrut să-mi cer scuze. Atunci am spus multe prostii, te-am jignit. Lasă, a făcut femeia cu mâna. Asta e munca mea, să-i ascult pe toți. Am trecut. Dar tu unde mergi? A întrebat brusc oaspetele. Pot să vin cu tine? Vreau să mă plimb puțin. Dar eu am un tur de control. A răspuns ea. Cum vrei, dar eu nu voi putea să mă opresc la stații, doar la final. Bine, a trecut bărbatul și s-a așezat pe scaun. Cu o bucurie copilărească se uita pe fereastră. Ecaterina de obicei nu lucra atât de târziu, pe ruta ei mergea un înlocuitor seara. Dar în acea zi visa să-și lanseze noua mașină, care pur și simplu se destrăma în mers. Iar Mihail nu se gândea la nimic, nici nu voia. Creierul lui părea să fie complet deconectat. Într-o astfel de uitare, bărbatul a stat până la punctul final. Totul, am ajuns! A strigat Ecaterina. Cobori aici sau te întorci cu mine?
A ieșit pe ușile deschise pentru a-și întinde picioarele. O adiere de răcoare a venit imediat. Bărbatul a ieșit după ea. Probabil că mă voi întoarce cu tine. A răspuns el timid. Rece s-a înfășurat în hanoracul său. Am uitat jacheta în mașină. Vrei ceai? Am întotdeauna ceva cald. A zâmbit Ecaterina. Încălzește-te. Da, hai, a fost de acord el, căci mi-e puțin frig, nici nu m-am gândit că voi merge cu tine la plimbare. Asta e, că pe o astfel de mașină poți doar să te plimbi, nu să lucrezi, a suspinat ea. E atât de ușor să spui că cineva nu are dreptate, a spus Mihail. Se pare că toți sunt vinovați, dar în esență oamenii noștri sunt nerecunoscători. Știți, la început am încercat să înțeleg. Da. Ecaterina a tăcut. Fiecare dintre noi are problemele sale, iar noi visăm să rezolvăm problemele altora. Ai dreptate. Mihail s-a apropiat mai aproape de ea. Nici măcar nu-i știa numele, dar, în orice caz, nu voia să știe. Dar eu m-am supărat pe toate femeile în ultima vreme. De ce? A râs ea cu veselie. Mihail a tresărit. A fost ceva în vocea acestei femei, simultan misterios și atrăgător. M-au săturat, a recunoscut sincer Mihail. Nu am întâlnit o adevărată femeie, iar să mă mai împart pe nimic nu vreau. Se pare că ați avut mult din această nimicnicie, a răspuns ea în glumă. Deci nu pot spune că sunt încântată de sexul masculin. Adevărul este că am doar o nimicnicie, dar este prea lungă. Îmi cer scuze încă o dată că atunci v-am jignit. A coborât privirea. Voi spune sincer, mi-e rușine. Sper că nu intenționați acum să mă seduceți? L-a întrebat ea serios. Ei bine, în primul rând, nu mă interesează, iar în al doilea rând, cine știe, dar eu cu siguranță nu mă potrivesc cu dumneavoastră. Nu, a răspuns imediat bărbatul, dar totuși cuvintele ei l-au atins. De ce credeți că nu mă potrivesc? Și cu ce aș putea să vă interesez? S-a privit ea pe sine. Figura mea seamănă cu o pară, părul deja are fire de alb, buzele sunt subțiri, ochii nu sunt machiați, iar cu lucrurile moderne nu mă interesează prea mult. În copilărie visam să devin istoric de artă. Uitați, am poze în cabină. Le-am lipit prima dată pe noul meu tramvai. Dar cu arta nu am reușit să mă împrietenesc. Asta e toată povestea mea. Eu voiam să devin pilot. Mihail a râs, apoi s-a speriat. A decis că este mult mai simplu să faci afaceri și că ai mai multe șanse să rămâi în viață. Mi-ar prinde bine, a suspinat Ecaterina și s-a uitat la stele. Nu mi-ar fi frică să devin pilot. Îmi place tehnica. Ești foarte neobișnuită. Mihail i-a făcut un compliment. Niciodată nu văzuse o astfel de femeie. Da, sunt multe ca mine, a râs ea. Doar că voi nu vă uitați în direcția noastră. Vă trebuie ambalaje strălucitoare, păpuși care pot să se arate. Și ce pot eu? Să vă spun doar ce am pe suflet. Și asta îmi trebuie, a răspuns bărbatul serios. M-am săturat de aceste ambalaje, iar în interior au doar gol. Oh, mă speriați, s-a uitat la ele Caterina. Ce? V-ați hotărât să mă hărțuiți? Nu, nu mă interesează sexul, am dat cuvântul. A uimit-o, așa că între noi poate fi doar comunicare. Prima dată văd așa ceva, a zâmbit Caterina. Și cum e fără sex? Cei ca tine, cu greu pot rezista așa mult. E greu, dar mă țin, a răspuns sincer Mihail. De ce bărbații și femeile nu pot pur și simplu să vorbească? Pot, s-a îndreptat Caterina spre tramvai. Și mie îmi place mai mult așa. Apropierea ar trebui să fie doar din dragoste. Femeia a simțit o durere puternică. În acel moment, a văzut clar că al ei Nicolae are cu siguranță pe cineva. Nu au avut o viață de căsnicie normală de mai bine de 2 ani. Nicolae a încetat să-i mai acorde atenție Caterinei, iar ea s-a răcit și față de soț, el a devenit chiar neplăcut pentru ea. Mihail a ținut respirația. Se uita la luminițele din afara tramvaiului. Părea că acest vechi vagon conecta 2 vieți. Una era în interior, iar cealaltă în exterior. Ei bine, să ne luăm rămas bun, l-a trezit Caterina. Am ajuns deja. Mulțumesc, a spus Mihail cu o voce somnoroasă. A fost foarte plăcut să comunic cu dumneavoastră. Și ceaiul dumneavoastră este deosebit. Ce minunat, a râs femeia. A refuzat să fie dusă de Mihail. Ce dacă Nicolae va vedea cu un bărbat străin? Iar Nicolae se pregătea pentru o discuție serioasă cu soția. Mama a sunat acum câteva ore. Nu a fost întâmplător.
Ecaterina a ajuns acasă cu greu. Era extrem de obosită astăzi. Se pregătea să plece pe traseu a doua zi. Salut! S-a apropiat de ea soțul. Alexei dormea deja, a făcut toate temele. În ultima vreme Alexei nu-i plăcea să rămână singur cu tatăl său. Ecaterina, trebuie să vorbim, i-a spus soțul în mod serios, iar soția a observat că el este nervos. Ce s-a întâmplat? A suspinat ea. Ceva cu Alexei? Nicolae a dat din cap negativ. Mama vrea să vină pentru o lună vara. A uimit-o el. Vreau să locuiești cu Alexei în casa bunicii în această perioadă. La țară? Nu înțelegea prea bine soția. Capul ei era încă plin de muncă, iar acolo nu sunt condiții, iar casa aproape că s-a dărâmat. Dar ce trebuie acolo vara? Poți dormi și afară, a răspuns soțul calm. Magazinul funcționează și acum. De ce nu putem rămâne acasă? Ecaterina i-a pus soțului o întrebare incomodă. Ei bine, știi că mama nu-l recunoaște pe Alexei. Va fi un scandal. Iar eu nu vreau să ne certăm în fiecare zi. Nicolae a prezentat totul de parcă îi pasă de ea și de copilul lor. Adică pentru tine totul este atât de simplu. Pot să-mi las locul de muncă și să plec când îți vine ție în cap. S-a trezit ea. Ei bine, negociază. Ai negociat când Alexei a stat aproape o lună în spital. Soțul și-a ridicat vocea. Așa că, Ecaterina s-a ridicat. Nu vom merge nicăieri cu Alexei. Aceasta este apartamentul meu. Și nu-mi pasă unde va dormi mama ta. Și, în general, nu vreau să o văd. Ce? S-a înfuriat el. Îți dai seama ce spui? Ea este mama mea. Mie nu-mi pasă de ea, la fel cum nu-mi pasă de tine. Gata. M-am săturat. Cer divorț și fi sigur că voi cere pensie alimentară pentru Alexei. Și a ieșit din bucătărie. Proastă! Te-am suportat atâția ani. A strigat Nicolae cu voce tare. Ești în apartamentul meu. Eu plătesc pentru el. Și eu m-am speriat, Ecaterina, când l-a văzut pe Alexei trezindu-se. Tati, nu striga la mama. S-a intervenit el. Ieși de aici, cățel. A împins soțul băiatul. Ești la fel de prost ca mama ta. Nu se știe de la cine te-a născut. Închide-ți gura. S-a năpustit asupra Ecaterinei. Ești tu, nenorocit. Ai o femeie. Te-am văzut. Nicolae s-a făcut roșu și a tăcut imediat. Nu că între el și Clavca era ceva serios, dar el mergea la ea de aproape 3 ani. S-a îmbrăcat, a plecat, Ecaterina îl îmbrățișa pe Alexei și plângea. În sfârșit, a făcut acest pas. Era extrem de speriată, dar știa cu siguranță că nu se va întoarce niciodată. Cel puțin, în acea noapte a dormit. Dimineața a ieșit la muncă. Problemele personale nu ar fi trebuit să-i afecteze câștigul. Acum trebuia să-și susțină singură familia. Nicolae i-a făcut nervii prăjit timp de aproape o săptămână. Mai întâi o jignit, apoi a implorat-o pe Ecaterina să nu divorțeze. Dar femeia înțelegea că, oricât de greu ar fi acum, trebuie să accepte totul. Au trăit cu Nicolae împreună până la divorț, el nu avea unde să meargă. A făcut rău, a făcut totul din răutate, fără nicio jenă s-a hrănit cu ceea ce gătea soția. Ecaterina nu a vrut să facă scandal din asta. Știa că în curând vor vinde apartamentul și se vor despărți. Uf! A reușit cu greu. A urcat Mihail. Salut! A salutat el șoferița cu mâna. Sunt cu voi până la capăt. Bărbatul nici nu și-a dat seama cum plimbarea cu tramvaiul a devenit parte din timpul său liber. Îi plăcea în mod special să călătorească când în salon erau aproape puțini oameni. Ce mai faceți? A ieșit Mihail pe stradă, când Ecaterina s-a oprit. Acum ce? Vom merge în cerc? Da, a dat din cap ea. Eu sunt mai bine decât toți. A râs ea. Uite, divorțez de soț. Îmi pare rău, dar cum te cheamă? Bărbatul s-a rușinat. Ne cunoaștem deja de atât de mult timp, iar eu încă nu știu numele tău. Ecaterina. A întins ea mâna. Putem să ne tutuim? A închis ochii de oboseală. Ei bine, ce, plecăm? Mihail i-a strâns mâna. Ecaterina, vreau să te invit la o expoziție. Poți veni în weekend? A rămas fără cuvinte. De 100 de ani nu s-a mai ocupat de hobby-ul ei preferat. Chiar a uitat cum, cândva, studia cu pasiune picturile și viețile artiștilor. Da, a decis să riște. Dar cine expune? Cineva din localnici? Nu știu, a dat din numeri Mihail. Dar am obținut un bilet și m-am gândit că te vei bucura.
Ecaterina nu putea aștepta weekendul. A avertizat că va veni cu fiul. Mihail nu a fost împotrivă. Salut! A salutat bărbatul pe băiat, ca pe un adult. Mihail Borisovici. Alexei. Fiul nu s-a făcut de rușine. Ecaterina a râs. O curiozitate atât de mare o sfâșia, încât dorea deja să-i lase pe bărbați și să se cufunde în lumea ei preferată. Din când în când, Mihail se uita la Ecaterina. Nu se pricepea prea bine la stiluri, iar femeia părea că lipsește. Ea stătea deja de 40 de minute lângă o lucrare. Vedeți, maestrul a folosit o tehnică specială pentru a crea un astfel de efect de culoare și umbră. Foarte interesant. Este ceva netradițional. Măștile, pe de o parte, sunt energice, iar pe de altă parte, barele perceptibile. Mihail s-a uitat la băiatul care stătea în grădină. Desigur, pictura îi se părea cea mai obișnuită. A îndreptat privirea spre Ecaterina și a rămas fără cuvinte. Din astfel de picturi se pictau înainte. A fost prima lui gândire. Ea este minunată. Mihail a pătruns pentru prima dată în adâncimea unei femei. Aceste senzații i-au plăcut nebunește. Nu se compară cu niciun sex. Probabil, și asta se are în vedere când se spune zeiță, în tot corpul său a simțit o fior. Apoi au stat mult timp în cafenea, discutând despre ceea ce au văzut. Mihail nu s-a așteptat niciodată ca într-o femeie simplă să se ascundă o astfel de suflet, Ecaterina îi se părea fără fund. Când nu o cunoști, poate părea puțin dură, dar la o cunoaștere mai apropiată nu se putea să nu observi un diamant în ea. A trecut aproape un an. Salut! A salutat Mihail pe Alexei, care a sărit în mașina lui. Ei bine, ce? Mergem să o luăm pe mama? Unchi Mihail, chiar vrei să-i faci azi o propunere? Ochii băiatului s-au făcut mari. Ei bine, desigur. Cum aș putea fără voi? Sunteți familia mea. A râs el. Sper că nu te deranjează? Nu. A strigat băiatul. Sunt doar pentru. În plus, acum nu mă voi plictisi. Cât timp mama va fi în galeria ei, voi fi cu tine. După divorț, Ecaterina a renunțat la tramvaiul ei. În plus, acesta nu s-a supus tratamentului. Femeia a terminat cursuri de 6 luni și a fost angajată ca angajat junior la muzeu. Ecaterina s-a înscris la cursuri la distanță pentru a obține în sfârșit specializarea de istoric de artă. Mihail venea aproape în fiecare zi la ei. O ajuta să plătească banii lui Nicolae, iar ei cu Alexei au rămas să locuiască în apartamentul lor. Mihail, așa cum a promis, nu a atins nicio femeie. Dragostea lui pentru Ecaterina era platonică, dar din asta nu a scăzut. Dimpotrivă, bărbatul simțea din toată inima că o iubește din ce în ce mai mult. Salut! A sărutat el pe Ecaterina pe obraz. Ei bine, ce? Mergem la restaurant. Avem astăzi un motiv. Da? A început să-și amintească ea. Dar nu-mi vine nimic în minte? Acum vei afla, așteaptă, i-a făcut cu ochiul lui Alexei. Aceasta este surpriza noastră. Au intrat în restaurantul preferat de mult timp. Mihail a condus-o pe aleasa lui la masă, Ecaterina se obișnuise deja cu rochiile și fustele, a slăbit puțin și arăta pur și simplu uimitor. Dragă, a scos Mihail din buzunar o cutie, vreau să fim împreună nu doar cu sufletul, ci și cu trupul. Începând din această zi, îți aparțin complet. Promit că voi face tot posibilul ca tu să nu regreți niciodată asta. Sunt de acord. S-a aruncat ea în brațele Ecaterinei. În acel moment, ea și-a lăsat pentru totdeauna trecutul. Știa cu siguranță că acum va avea o viață complet diferită.